Zilele acestea, o știre a cutremurat lumea științifică, deși a lipsit de pe ecranele televizoarelor. Mostrele aduse de pe asteroidul Bennu ne arată că acolo se găsesc 14 din cei 20 de aminoacizi care compun proteinele din care este alcătuită viața pe planeta Pământ. Mai mult, pe același asteroid Bennu s-au găsit toate cele 5 baze azotate care formează structura ADN-ului și ARN-ului tuturor organismelor de pe Pământ. Noile descoperiri sunt revoluționare. Ele ne arată că bazele chimice ale vieții pe Pământ se găseau în abundență în sistemul solar acum 4,5 miliarde de ani. Acum știm cu o siguranță mai mare că ipoteza abiogenezei, care susține apariția vieții spontane din materie anorganică, ar putea fi adevărată. Urmărește videoul până la capăt pentru a vedea detaliile acestei povești fascinante. Am crescut cu o bunică religioasă. În cameră trona o carpetă cu imagini din rai, oameni fericiți printre copaci verzi, porumbei pe umerilor și un râu care străbătea grădina raiului. În altă parte, icoane cu Dumnezeu, Alfa și Omega, cel care, după convingerea bunicii mele, l-a creat pe Adam și apoi pe Eva. Adam și Eva ar fi fost exact așa cum suntem noi, cu plămâni, inimă și ficat, mitocondrii și proteine, ADN și ARN, respirând cum respirăm și noi și având aceleași procese moleculare la bază. Istoria omenirii era, pentru bunica mea, istoria urmașilor lui Adam și a Evei. Avea bunica dreptate? A fost omul creat direct de Dumnezeu? Sau a apărut el în urma unei întâmplări cosmice în sistemul solar? A apărut viața în a 5-a zi a creației, atunci când Dumnezeu a zis să mișune apele de viețuitoare și să zboare păsări deasupra pământului pe întinderea cerului? Sau aceasta rămâne doar o poveste, iar viața a apărut pe pământ acum aproximativ 4 miliarde de ani printr-o întâmplare, atunci când câteva macromolecule s-au combinat pentru a crea prima moleculă capabilă să se autoreproducă? Știința spune că viața a evoluat pe pământ, iar strămoșii omului sunt câteva microorganisme pierdute în oceanele de început ale pământului. Dar aceste microorganisme, cum au apărut ele pe pământ? La asta, știința nu are, cel puțin încă, un răspuns clar. Știința face apel la abiogeneză, termen ce desemnează apariția vieții din materie anorganică. Să nu ne mințim însă, abiogeneza este doar un cuvânt care ascunde sub preș necunoașterea. Care au fost primele macromolecule capabile de autoreproducere, din care au evoluat ulterior primele microorganisme și, peste miliarde de ani, omul? Care este structura lor chimică și, mai important, cum s-au format ele în primul rând? Când nu știe, știința are curajul să spună nu știu. Asta este și cazul acum. Multe au fost încercările științei de a explica abiogeneza, începând cu celebrele experimente ale lui Miller, care au încercat să simuleze condițiile primordiale ale atmosferei terestre, deși cu succes limitat, spun mulți cercetători. Miller a expus un amestec de gaze, cum ar fi metanul, amoniacul, hidrogenul și vaporii de apă, la descărcări electrice ce imitau fulgerele, demonstrând astfel că în aceste condiții se pot forma spontan unii aminoacizi. Încercările lui Miller și ale urmașilor săi nu au reușit să explice complet apariția vieții din materie anorganică a sistemului solar. Pe de o parte, ele reproduc doar câteva molecule simple, iar pe de altă parte, nu știm exact compoziția chimică a atmosferei din acea perioadă de început a Pământului. Ideal ar fi să ținem în mâinile noastre o bucată din sistemul solar de acum peste 4 miliarde de ani, să o măsurăm și să aflăm ce chimie era prezentă atunci, ce molecule și în ce cantități. Asta însă este exact ce au realizat de curând oamenii de știință, aducând mostre de pe asteroidul Bennu, în cadrul misiunii OSIRIS-REx a NASA. Asteroidul Bennu nu este o simplă piatră cosmică, este o capsulă a timpului imaculată care dezvăluie secretele chimiei prebiotice înainte de apariția vieții pe Pământ și ingredientele care ar fi putut declanșa viața pe Pământ. Practic, oamenii de știință au ținut în mână pentru prima dată o bucată din sistemul solar care a rămas intactă de acum peste 4 miliarde de ani
și care păstrează secrete ale abiogenezei, apariția vieții din materie anorganică. Să ne întoarcem în urmă cu 4,5 miliarde de ani, în haoticul sistem solar, atunci când soarele abia se formase. În jurul lui, planetele erau și ele în formare. Soarele era înconjurat de un disc amețitor de gaz, praf și gheață, din care se formau semințele viitoarelor planete, printre care și Pământul. Bennu, un umil asteroid de tip B, a apărut în acest incubator cosmic, bogat în carbon și substanțe moleculare volatile, substanțe care se vaporizează ușor la temperaturi relativ scăzute, precum apa, amoniacul și altele. Pe scurt, moleculele volatile sunt cele care, în condiții normale, trec rapid în față gazoasă când sunt încălzite. Bennu s-a format însă undeva dincolo de orbita planetei Jupiter. Unii susțin chiar dincolo de Neptun, într-o zonă rece, departe de căldura Soarelui. Unii spun că Bennu a fost parte dintr-un obiect cosmic mai mare, care a acumulat un tezaur de ghețuri și compuși organici din regiunile exterioare ale sistemului solar, păstrându-le ca pe o capsulă a timpului ce conține ingredientele timpurii ale vieții. De aceea, moleculele volatile de pe Bennu s-au păstrat până astăzi, nefiind supuse unor procese de încălzire intensă care să le fi evaporat. Noroc pe noi! În felul acesta putem studia compoziția originală a materialelor din sistemul solar timpuriu. Îmi place să mă gândesc la Bennu ca la o relicvă antică, aproape neatinsă de procesele din apropierea Soarelui, care au remodelat planeta noastră. Spre deosebire de mulți asteroizi care se pădușesc pe Pământ după ce au fost alterați de atmosferă, probele de pe Bennu sunt colectate din spațiu, păstrându-și astfel chimia originală nealterată. În anul 2016, NASA a lansat sonda spațială OSIRIS-REx, într-o misiune îndrăzneață de a se întâlni cu asteroidul Bennu. Atingând în cele din urmă suprafața asteroidului în 2020, sonda a adunat aproape 250 de grame de material de pe suprafața sa. În 2023, sonda a revenit în siguranță pe Pământ, iar acum, pentru prima dată, au fost făcute publice rezultatele măsurătorilor de laborator. Ce molecule au fost măsurate pe suprafața asteroidului Bennu? Aproximativ 4,5% din greutate este dată de carbon, iar circa 0,25% din greutate este azot. Foarte important, asteroidul este bogat în substanțe moleculare volatile, iar cantitatea acestora este mult mai mare decât ceea ce s-a găsit în majoritatea meteoriților sau chiar în probele aduse de la asteroidul Ryugu. Este uimitor că probele de pe Bennu au dezvăluit o concentrație foarte mare de amoniac, la nivelul de 12 ori mai mare decât cele din faimosul meteorit Murchison și chiar de 75 de ori mai mari decât cele găsite la Ryugu. Dar de ce este atât de important? Amoniacul este extrem de volatil. Se poate evapora cu ușurință în spațiu dacă nu este reținut. În cazul lui Bennu, amoniacul a fost probabil blocat sub formă de săruri sau legat de minerale și materie organică. Studiul izotopic confirmă că aceste molecule de azot s-au format în regiunile reci ale sistemului solar exterior, poate chiar într-un nord molecular îndepărtat de Soarele nostru. Dar povestea lui Bennu nu se oprește aici. Asteroidul este o adevărată bibliotecă de compuși organici. Folosind tehnici de spectroscopie de masă, oamenii de știință au detectat aproximativ 16.000 de formule moleculare diferite. Aceste molecule, alcătuite din carbon, hidrogen, azot, oxigen, sulf și chiar magneziu, dezvăluie o chimie incredibil de bogată în azot, unele molecule având până la 7 atomi de azot. Este ca și cum Bennu ar fi un laborator aglomerat, unde nenumărate reacții organice au loc în condiții complet diferite de cele de pe Pământ. Pe noi însă ne interesează în special moleculele numite aminoacizi, elementele de bază ale proteinelor. De ce? Pentru că proteinele stau la baza vieții de pe Pământ. În probele de pe Bennu, cercetătorii au identificat 33 de aminoacizi diferiți, inclusiv 14 din cei 20 utilizați în viața terestră. Glicina, cel mai simplu aminoacid, se evidențiază ca fiind protagonistul principal. Dar povestea nu se oprește aici. Când cercetătorii au analizat chiralitatea aminoacizilor, au descoperit că aminoacizii de pe Bennu există într-un amestec racemic.
Dacă nu știți termenul, înseamnă că aminoacizii au ambele forme de chiralitate, atât stânga cât și dreapta. Acesta este un indiciu crucial, deoarece viața de pe Pământ favorizează aminoacizii de chiralitate stângă. Ce înseamnă asta? Că preferința pentru forma stângă a aminoacizilor, observată în organismele terestre, a apărut ulterior în evoluția vieții. Faptul că s-au găsit 33 de tipuri de aminoacizi, adică mai mulți decât cei care compun viața, nu este de mirare. Natura a produs o varietate largă, iar prin evoluție naturală s-au selectat cei 20 care au devenit fundamentul biologiei terestre. Dar asta nu este tot. Cum sunt construite proteinele? Pe baza informației genetice scrise în ADN-ul și ARN-ul uman. ARN-ul face parte din sistemul de transfer a informației de la ADN către proteină, în procesul de sinteză a proteinelor de către organismele vii. Și ce se găsește la baza genelor? 5 tipuri de molecule de bază, numite baze azotate: adenină, guanină, citozină, timină și uracilul. Timina este înlocuită în ARN cu uracil. Surprinzător, toate aceste 5 baze azotate au fost găsite pe asteroidul Bennu. Tehnic, bazele azotate sunt formate din molecule numite N-heterociclice, iar pe Bennu au fost descoperite 23 dintre acestea. Totuși, raportul dintre purine și pirimidine, forme ale bazelor azotate, pe Bennu este mai scăzut decât cel observat în alți meteoriți, sugerând condiții unice pe corpul din spațiu din care ar putea proveni Bennu. Imaginați-vă, pe Bennu s-au găsit 16.000 de tipuri de molecule. Să ne facem o idee, până acum se raportați pe Pământ vreo 200 de milioane de compuși chimici. De asemenea, se cunosc vreo 70 de milioane de compuși biologici și polimeri. Probabilitatea e enorm de mică ca viața să fi fost formată chiar din acești 16.000 de compuși, atunci când un asteroid ca Bennu ar fi putut lovi Pământul primordial și ar fi putut pune viața pe făgașul pe care o cunoaștem astăzi, teoria panspermiei. Mult mai probabil, chimia de pe un asteroid ca Bennu s-a combinat cu cea de pe Pământul primordial. De aceea, cred că chimiștii ar putea studia cel puțin preț de câteva articole Nature, care din acești 16.000 de compuși ar putea rezulta unii din alții și care este legătura lor cu ceea ce avem aici pe Pământ. Dacă ar fi să reproduc tot ce am citit în articolul original din Nature, aș face un videoclip exclusiv despre chimie. Este ca un laborator de chimie în care, prin combinații și condiții adecvate, apar molecule din ce în ce mai complexe. La baza acestui laborator stă o concentrație foarte ridicată de amoniac, un element cheie în chimia prebiotică. Amoniacul reacționează cu formaldehida, de asemenea prezentă în probe, pentru a forma molecule complexe în condiții favorabile. O supă primordială care ar fi putut fi gătită atunci când a ajuns pe Pământ pentru a da naștere vieții. Și mai este ceva. Bennu este bogat în fosfați și sulfați, minerale care se formează mai ușor în medii acvatice. Asta înseamnă că obiectul cosmic din care ar fi putut proveni Bennu ar fi putut avea apă lichidă. Când mă gândesc la asta, îmi imaginez un asteroid antic, în care chimia se desfășura în apă, generând ingredientele pentru viață cu miliarde de ani înainte de formarea oceanelor Pământului. Cum a apărut viața pe Pământ? Asteroidul Bennu ne spune o poveste fascinantă care susține teoria panspermiei. Astfel, acum peste 4 miliarde de ani, Pământul era o planetă tânără, bombardată de asteroizi proveniți din diversele zone ale sistemului solar. Bogăția organică a lui Bennu, în special conținutul său ridicat de amoniac, aminoacizi și baze azotate, susține ideea că asteroizii ca acesta au fost curierii esențiale ai ingredientelor vieții. Când acești asteroizi au lovit Pământul, ar fi putut livra molecule bogate în azot, aminoacizi, cum sunt cei din proteine, și baze azotate, care se găsesc la baza ADN-ului, compuși prebiotici, care ar fi declanșat reacțiile chimice ce, în cele din urmă, au dus la apariția vieții. Rămâne însă și posibilitatea ca aceste cărămizi ale vieții să se fi format peste tot în discul protoplanetar al Pământului și deci și pe Pământ, încă de la început. Și un aspect mai puțin evident. Asteroidul Bennu
provenind dintr-un trecut îndepărtat al sistemului solar și păstrând compoziția moleculară din acea perioadă, demonstrează nu numai că bazele vieții existau atunci, dar și că acestea au supraviețuit în spațiul vid timp de milioane și chiar miliarde de ani. Practic, ele erau în așteptarea unor condiții prielnice care să conducă prin chimia lor la primele forme de molecule capabile de autoreproducere. Bennu nu este doar un asteroid, este un laborator natural. Descoperirile de pe Bennu sunt o mărturie a puterii creative a naturii care, acționând în medii complet diferite de al nostru, a furnizat elementele de bază ale biologiei vieții. Oare ce ar zice bunica mea dacă ea spune toate lucrurile astea? Cred că ar avea aceeași reacție pe care a avut-o atunci când i-am prezentat într-un caiet toate contradicțiile pe care le-am găsit eu în Biblie. Ai citit toată Biblia? Ce fericită m-ai făcut! Ia și mănâncă ceva, am gătit pentru tine. Acesta a fost videoul de astăzi. Le mulțumesc în special celor care contribuie la Patreon și aici devenim membri. A fi contributor pe Patreon sau aici vine și cu avantaje, pentru că primiți și răspunsuri personalizate, direct de la mine, în forma audio sau text. Profitați de ele. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!